Bună ziua! Ne găsim aici la expoziția colectivă Art Capital cu pictorița moldavă Elvira Cemortan-Bolosin și am dorit să vă punem câteva întrebări despre contribuția dumneavoastră la această expoziție și pentru asociația noastră Aș Culturel, dacă ați dori să ne spuneți, la ediția din anul acesta 2025, dacă este prima dumneavoastră contribuție, participare sau dacă ați mai participat anterior. Mare regret, îmi pare foarte rău că n-am mai participat. La alte expoziții am participat, dar grație la prietena mea, care noi prietenim foarte mulți ani și ea deja se expune la mai multe saloane în cadrul acestui vernisaj și se numește Nina Tiscari, care deja noi am participat la mai multe expoziții și asta a fost alegerea noastră să vedem despre lucrare. Lucrarea se numește Înger și eu am fost la o mănăstire unde am început după asta să pictez foarte mulți îngeri. Ca atare eu mă mult pe abstracte, compozite, așa, predând la Academia de Artă, ocupându-mă cu textil, fac tapisării, batic și colajurile acestea sunt mai mult tehnice, îmbinate împreună, unde eu m-am străduit ca să fie combinația asta între culori, între tehnici. De când v-ați început cariera? Deci am înțeles că ați început de la tehnică mai mult decât de la pictura în sine. Cum a început aventura dumneavoastră în domeniul artistic? Eu cred că mai mulți ani au fost pe etape și ajungând acum ca să combin toate tehnicile, de la că am ilustrat cărți, am mai făcut în tapiserie, în batic și acum mă străduit deja am vreo 15-20 de ani, mă cred în tehnică mixtă, unde îmi permit să fac niște experimentări, unde toate lucrările eu lucrez în etape și încep vreo 6, 7, 8 lucrări împreună, fiindcă trebuie să suce până ajung la a 10-a lucrare sau a 9, deja trebuie să mă duc la prima. Deci la mai multe lucrări în același timp. Da. La o serie. Eu mă gândesc la o concepție și deja când concepția este făcută, aici este, dacă vedeți, un înger care se naște din apă, ajunge la soare, ajunge în cosmos și tot așa un cerc care se mișcă. Care sunt materialele cu care lucrați? Deci textilul, altele, vopseaua? Aici este și ulei, și acril, și stofă, și foiță de aur, 24 de carate. Pe urmă, deja dacă am mers cu colajul care este cu aracet, hai să spunem așa, ea este tridimensională și pe urmă trebuie să știi dacă este, dacă nu te gândești cum o să fie toate straturile, atunci este un eșec și noi nu putem să ne permitem așa ceva și deja studiem foarte mult ca să ajungem la o tehnică de asta care, ca să știi precis că poți să e sustenibilă. Da. Și la nivel tematic, deci dimensiunea spirituală este importantă pentru dumneavoastră. Deci această lucrare, de exemplu, este prelungirea unei experiențe pe care ați avut-o într-o mănăstire. Puteți să ne dați mai multe detalii? Este o mănăstire din Transnistria care vreau să spun că au combinat mai mulți artiști din toată lumea și ce-mi place mie la colaborarea asta, că noi acum am făcut, că eu sunt președintele Centrul Cultural Artelit, unde noi ne străduim, că, să zicem așa, cu pacea și artiștii să colaboreze din toată lumea. Că el este din Africa, că din India, că din Franța, că din România. Și sunt foarte bucuroasă că acum am dus tratative cu mănăstirea din România care se numește Sâmbăta de Sus, probabil. Dacă am fost acolo, am vorbit cu
arhimandridul și el când a văzut ce am făcut noi în mănăstirea aceea, deci zile am pictat și erau 25 de persoane, că este ceva și acolo s-au născut îngerii mei. Asociația dumneavoastră de care vorbiți este în România, Moldova, în Paris, unde se găsește? Asociația, deja noi avem activitate de 20 de ani, ea ca care este înregistrată oficial în Republica Moldova. Acum, noi mi-am dorit foarte mult să colaborăm cu, am deschis filială în România, București și la momentul actual cu Olimpia Cipotari și cu alți artiști din Franța am înregistrat și această filială care o să înceapă a activa și suntem bucuroși cine o să apeleze la noi, cu mare plăcere să colaborăm. Vă urăm mult succes cu asociația dumneavoastră, dar și cu cariera personală, da? În arta plastică și la acest subiect, pe acest subiect aș dori să vă întreb care sunt proiectele viitoare, apropiate, da? Expoziții? La moment, noi cu filiala din București, eu am trecut cu Traia acolo. Mă bucur foarte mult că mă simt foarte bine și noi deschidem o galerie de artă și o să fie și ore de pictură acolo pentru toată lumea. Dar pe data de 10 aprilie o să fie o expoziție personală în Galeria 88. Unde este aceasta? În București. În București, da. Deci vă întoarceți înapoi în România, da? Da. Aveți cumva și anumite proiecte de atelier de pictură pentru copii? Da, noi foarte mult ne-am gândit cum să facem corect și cum să colaborăm cu mai multe. Acum a trecut pe data de 16, a fost și un festival de artă, unde vicepreședinte Arte, Little Gutierrez Prodan, a făcut acest frumos eveniment, unde eu visez să fie și o galerie pentru copii, că copiii sunt viitorul nostru. Așa e. Și tema mea de doctorat a fost așa, colaborarea artiștilor plastici consacrat cu tânăra generație. Că nu toți artiștii consacrați își permit ca cineva din tineret să vină să vadă cum el pictează sau cum el creează. De aceea noi facem tabere de creație. La taberele acestea de creații, dar ele sunt pe tot globul pământesc, am făcut și în Ungaria și în România mulți ani, facem și sculpturi în toate genurile. Atunci colaborarea asta este foarte fantastică, sincer vă spun, și invit absolut toată lumea să lăsați acolo. Și productivă la nivel creativ, productivă și la nivel creativ, da? Productivă și la nivel creativ această colaborare între pictorii consacrați, artiștii consacrați și cei care sunt tinerii sau la început de drum, nu? Da. V-ați gândit la ultima întrebare a face o expoziție bilaterală între ca un fruct a acestor ateliere între artiștii consacrați și elevii, să faceți o expoziție între cele două tabere, dialog între cele două tabere? Îmi doresc foarte mult și deja noi am planificat cu președintele filialei din București, președintele filialei din Franța, să facem această expoziție în muzeul de vin, fiindcă noi am făcut o soluție care se fierbe. Toată lumea pictează cu vin, da? Da. Dar soluția care noi deja avem 10 ani de când o făcut este să fierbe. Nu vă spun toate secretele, că cred că când o să veniți la noi la ateliere de creație să aflați mai mult. Și sunt adauze de șampanie cu aur. Wow! Eu cred că când părinții savorează un pahar de vin, soluția aceasta le dă posibilitatea copiilor să picteze o sculptură, un tablou, în asta. Minunat! Asta este. Și am vorbit acum, am avut o întâlnire în Franța cu domnul Aurel Moraru. Aurel Moraru este patronul la Aurelius, o vinărie foarte mare la noi în Moldova, care ne susține deja pe parcursul, cred că vreo 10 ani, la toate expozițiile care noi, el ne oferă degustații de vin
și să ne bucurăm. Și material de creație. Da. Da? Bun, vă mulțumesc mult, Elvira, Și și vouă mulțumesc. vă urez succes în continuare și ne vedem la o viitoare expoziție între Fii Dumnezeu cu noi alături. între creatori confirmați și cei la început de drumuri. Mulțumim!